De câte ori ți s-a întâmplat să cumperi produse de skincare cu speranța că în sfârșit ai găsit soluția și totuși rezultatele să nu apară? Ai acolo pe raft o întreagă colecție, de la geluri de curățare, seruri, creme, măști și la final te uiți în oglindă și îți spui, dar eu de ce nu văd nicio schimbare? Și știi ceva? Nu este vina ta. Am trecut și eu prin asta. Și știu cât de frustrant este să simți că faci totul corect, că investești în tine, dar pielea ta nu-ți răspunde. Adevărul e că în skincare ordinea contează. E diferența dintre o rutină care aduce rezultate și una care pare că nu face aproape nimic. Și astăzi vreau să-ți ofer fix asta, claritate, ca să știi cum și care sunt pașii, astfel încât fiecare produs pe care îl pui pe tenul tău să funcționeze la adevăratul său potențial. Și știi care este secretul pe care nu prea ți-l spune nimeni? Skincare-ul chiar are o regulă de aur și anume, aplici produsele pe rând, de la cele subțiri la cele dense, de la curățare la protecție. Ce înseamnă? Începi cu produsele mai ușoare, care sunt pe bază de apă, cele care răspund și pătrund mai rapid, iar mai apoi continui cu produsele mai consistente, mai dense, care creează o barieră de protecție. Aș putea să merg și să vorbesc metaforic și să ne gândim atunci când construim o casă, care este primul lucru pe care îl facem. Construim fundația, nu-i așa? Nu putem pune acoperișul fără ca fundația să fie bine întemeiată. La fel este și cu rutina tenului tău. Eu sunt Iasmina și iubesc să fiu femeie și vreau să-ți spun că sunt pasionată de tot ceea ce înseamnă beauty și skincare, dar și feminitate. Iubesc să văd femeile cum își descoperă adevărata strălucire, acea strălucire care vine din interior și mai mult decât atât, iubesc să încurajez femeile să se conecteze la esența lor feminină și să le ajut să învețe să se pună mult mai des pe primul loc. Îți promit că după minutele pe care le vom petrece aici împreună pe acest material, rutina ta de îngrijire va deveni mai eficientă, mai logică și cu rezultate vizibile. Și zic să trecem pe slide-ul următor ca să vezi ce informații ți-am pregătit, tocmai pentru că mi-am propus să-ți aduc o mai mare claritate. Voi face și ecranul mai mare, tocmai pentru a vedea mult mai bine care sunt acești pași pe care merg și am inclus în rutina mea de ani de zile și pe care i-am dat mai departe femeilor care stau aici în spațiul meu și își doresc să învețe mult mai mult de la mine. Și bineînțeles și eu am învățat de la alte persoane mult mai competente decât mine. Spuneam că primul pas este foarte important și acest prim pas poartă numele de curățare. Curățarea pe care o facem atât în rutina de dimineață cât și de seară. De ce curățarea? Pentru că celelalte produse pe care le vom pune pe tenul nostru, dacă nu am curățat tenul, nu și-ar face efectul. Da? Tenul ar fi îmbâxit, blocat de impurități, de sebum, de praf și celelalte ingredientele din celelalte produse nu își pot face treaba pe tenul tău. Și dacă toți suntem în sfera aceasta metaforică, mie îmi place foarte mult să asociez așa, să vorbesc în acești termeni, tot în domeniul artistic pot să zic, îmi place foarte mult să mă joc și cu culorile, o să mă cunoști mult mai bine. Ei, imaginează-ți că dacă nu ți-ai curățat tenul, e ca și cum ai vrea să pictezi ceva, ai o idee foarte faină, foarte interesantă, dar ai începe să pictezi pe o pânză care nu este tocmai curată. Cum este pictura? Nu tocmai ok. Ei, fix așa este și cu tenul. Eu să știi că îți voi face și recomandări de câteva produse. Folosesc produsele Forever de peste 8 ani și jumătate. Le-am văzut beneficiile încă de la prima utilizare. Sunt mega îndrăgostită de toate produsele, le folosesc pe mine, pe familia mea și am ajutat foarte multe persoane la rândul meu și iubesc să aduc un strop de sănătate în viețile oamenilor cu ajutorul produselor Forever, care au un proces unic și patentat. Această stabilizare a gelului de aloe vera, dar
vei afla mult mai multe lucruri în alte materiale, da? Despre produse și despre toate ingredientele pe care le conțin produsele noastre. Eu îți voi recomanda acum ce folosesc eu la fiecare pas, însă este foarte important ca tu să-ți cunoști tipul tău de ten și să iei legătura cu persoana care te-a introdus aici în comunitate, care ți-a oferit acest material și să îți facă o rutină, să-ți facă recomandări strict pe tipul tău de piele, tipul tău de ten. Eu voi menționa câteva, însă este important și vreau să punctez acest lucru, că este important să iei legătura cu persoana de la care ai aflat despre acest material al meu. Primul produs pe care vreau să ți-l recomand este, demachiantul, cel care curăță foarte bine. Este gelul cleanser care hidratează pielea, chiar dacă o curăță foarte, foarte bine. Conține ingrediente minunate, cum ar fi și niacinamida, și este un ingredient extraordinar. De aceea vreau să-ți menționez faptul că oferă o curățare blândă, dar foarte, foarte eficientă. Este un demachiant sub formă de gel pe care îl aplici în momentul în care ai mâinile umezite cu apă. Vii, cureți foarte bine tenul, după care îl limpezești și tapotezi cu o dischetă demachiantă din bumbac. Este foarte delicat cu pielea. Îmi place foarte mult, mai ales că se potrivește oricărui tip de ten. Deci chiar dacă ai tipul de ten uscat, mixt, gras, sensibil, normal, acest demachiant îți va curăța foarte bine tenul. Îți recomand să-l folosești și în momentul în care, bineînțeles, dorești să dai make-up-ul jos de pe fața ta, dar și atunci, în momentele în care nu ai folosit machiaj, pentru că facem curățarea și dimineața și seara, indiferent dacă am pus machiaj sau nu pe tenul nostru. Mai departe, pasul numărul 2, exfolierea. De ce este un pas esențial? Pentru că el îndepărtează celulele moarte și astfel lasă pielea să respire și pregătește terenul pentru următorii pași, pentru tonifiere, pentru hidratare. Fără exfoliere, chiar și cel mai scump serum nu își va face efectul. Trebuie să exfoliezi tenul pentru ca celelalte produse sau ingredientele din celelalte produse să îți ofere eficacitate maximă. Aici exfolierea o facem mai rar dacă tenul îl curățăm și dimineața și seara. Exfolierea o facem o dată, de 2 ori pe săptămână, poate chiar și la 2 săptămâni sau mai rar decât atât. Aici este un pas pe care îl faci în funcție de tipul tău de ten. Dacă ești atentă la nevoile tenului tău, pentru că pielea îți vorbește, o să vezi de câte ori are nevoie de exfoliere, însă nu des, nu în fiecare zi, nu la 2-3 zile. Aici îl aplicăm la fel cu mâinile umezite, facem mișcări circulare și venim și clătim foarte bine tenul, îl îndepărtăm cu apă și imediat vorbim despre pasul următor. De ce nu facem o exfoliere în mod des? Pentru că vom perturba bariera naturală a pielii și vom risca să uscăm excesiv pielea. Așadar, atenție foarte mare în acest sens. Recomandarea mea este smoothing exfoliator, la fel se potrivește fiecărui tip de ten, are perle de jojoba, are enzime naturale din papaya, din ananas. Este un exfoliant blând, dar foarte eficient. Îmi place mie că oferă luminozitate tenului, are o textură foarte fină, ameliorează textura pielii, o catifelează, o să vezi că dobândește acel ten ca de bebeluș, foarte, foarte catifelat și hidratat. Cum spuneam, aceste extracte enzimatice, papaya, ananasul, restructurează tenul și îi oferă tenului acel aspect mult mai neted. Trecem la pasul următor, tonifierea. De ce tonifierea? Pentru că este o resetare, aș putea să numesc. E ca butonul de resetare pentru ten. El închide porii și pregătește pielea pentru etapa hidratării. Și nu este un moft, pentru că pare așa cumva, dar e ok, curăț tenul și vin cu un serum sau o cremă și aceasta este rutina mea și sunt foarte, foarte ok cu asta. Nu e un moft, este cel care pregătește cu adevărat pielea
să primească ce îi oferim după prin produsele de hidratare. Și în plus, un toner vine și îți oferă un plus de prospețime. Efectiv, simți cu tenul tău este fresh, proaspăt. Simți cum îi furnizezi tenului ingrediente active hrănitoare. Ce mai face tonerul? Este cel care echilibrează valoarea pH-ului pielii și asta înseamnă că o facem mai receptivă pentru următoarea etapă a îngrijirii tenului. Atenție, când alegem un toner, să nu conțină alcool, foarte important, de aceea eu vreau să-ți fac o recomandare din inimă, și anume un alt produs din gama Logic. Logic Essence, este o esență, e mai mult decât un toner, este o esență care echilibrează și hidratează pielea cu peste 98% ingrediente naturale, hidratează, calmează și pregătește pielea să absoarbă restul produselor, ajută la echilibrarea și hidratarea tenului, contribuie la menținerea echilibrului de hidratare a pielii. O grămadă de beneficii, nu-i așa? O grămadă de beneficii, la fel are o formulă curată, fără parfum. Dacă ai observat, cantitatea este una micuță și este ideală și pentru călătorii, da? Și la fel este potrivit tuturor tipurilor de ten. Și la fel, ce îmi place foarte tare ca la cleanser este că oferă un aspect catifelat al tenului. Ei bine, și ajungem la pasul numărul 4, hidratarea. De ce hidratarea? Practic sigilezi, prin acest pas de hidratare sigilezi tot ce ai pus înainte. Și în plus, prin hidratare oferi protecție tenului, oferi confort tenului. Dimineața ai nevoie de o hidratare ușoară plus protecție, iar seara tenul tău are nevoie de refacere intensă, de regenerare. Aici, la etapa hidratării, încă o dată menționez faptul că venim și aplicăm produsele mai light, cum ar fi serumurile, uleiurile, după care venim și aplicăm imediat peste cremele, care au o consistență mai densă. Serumurile sunt acele ingrediente, concentrate magice, care pătrund adânc și livrează ingrediente active exact acolo unde trebuie. Deci întotdeauna aplicăm serul sau uleiul înainte de cremă. De exemplu, ce combinație poți să faci? Infinite Firming Serum, Firming Serum din gama Infinite, cu Protecting Day Lotion. Imediat vorbim și despre pasul protecției solare. Asta să fie ca și etapă de hidratare dimineața. Seara, de exemplu, poți să vii și cu Firming Serum și peste cu Infinite Restoring Cream sau Hydrating Serum. Ai mai multe variante, de asta spun că e important să iei legătura cu persoana de la care ai primit acest material, astfel încât să puteți discuta fix pe cazul tău, pe nevoile tale. Eu ți-aș putea face mult mai multe recomandări, în funcție de tipul de ten, dar este important să ți se pună întrebări și să poți lua decizia în funcție de ceea ce ai tu nevoie în momentul de față. Dar ca idee de bază, asta vreau să reții, să vii cu ser sau ulei și după care să vii cu cremă. Cred că știm cu toate că pielea este cel mai mare organ al corpului nostru. Asta îi oferă un motiv suficient de intens să-i acordăm o îngrijire profundă. De aceea e nevoie să ne uităm cu mai multă blândețe, cu mai multă atenție la fiecare pas și să nu-l negociem. Poate acum când le observi aici pe slide, mi se par destul de multe, să-mi și curăț tenul, să-l și exfoliez, să-l și tonifiez la hidratare, să-mi zici să mă dau și cu ulei, să mă dau și cu cremă. Dar să știi că toată atenția și grija pe care tu o acorzi tenului tău, mai ales dacă ești în categoria 20+, 30+, cu atât mai mult dacă începi să te îngrijești din timp, să știi că pielea ta, tenul tău îți va mulțumi și toată grija asta pe care tu o acorzi în tinerețe se va reflecta pe chipul tău mai târziu, când ai 40, 50, 60 de ani. Deci cu cât din timp te ocupi așa cum trebuie de tine,
Poate la început, dacă nu ai fost obișnuită, ți se pare mult, însă crede-mă că îți vei intra în ritm și toată această rutină n-ar trebui să dureze mai mult de 5 minute sau 2 minute sau 3 sau hai și 6 minute. Acum depinde și de viteza cu care tu te miști. Dar o să vezi ce bine te vei simți. Și voi mai adăuga câteva produse aici la hidratare, pentru că atunci când vorbesc despre față, trebuie să vorbesc despre hidratarea ochilor și a buzelor. Și nu folosim aceleași produse. Pentru că pielea din jurul ochilor este foarte sensibilă, este mai sensibilă, are nevoi diferite față de pielea de pe frunte sau de pe obraj. Iar pielea aceasta din jurul ochilor este prima care arată oboseala, este prima care ne arată vârsta. De aceea e nevoie să folosim o cremă care are ingrediente gândite pentru a preveni acele linii fine, pentru a preveni ridurile, umflăturile sau, dacă deja le avem dobândite, să le putem estompa. Aici, ca și tips, vreau să-ți spun, o să-ți fac și recomandarea mea, Awakening Eye Cream, o cremă micuță, delicată, dar nu ai nevoie de o cantitate foarte, foarte, foarte mică, extrem de mică, mai mică decât o boabă de muștar. Întotdeauna folosim degetul inelar atunci când vrem să ne aplicăm crema de ochi. Tapotăm ușor produsul, dar începem din această zonă inferioară, după care urcăm spre zona superioară, ajungem în partea internă și tapotăm așa ușor de câteva ori. De ce degetul inelar? Pentru că prin degetul inelar noi aplicăm cea mai mică presiune. Da? Puteți testa să vedeți că fiecare deget are o altfel de presiune, iar prin degetul inelar noi aplicăm cea mai mică presiune. Și atunci, fiind zona sensibilă, e nevoie să fim atente și din acest punct de vedere. Awakening Eye Cream. De ce Awakening Eye Cream? Îmi place de ea pentru că reduce cearcănele, luminează, netezește această zonă. Este îmbogățită cu acid hialuronic, are foarte multe ingrediente foarte faine, astfel încât să ai un aspect proaspăt și radiant al zonei oculare. Buzele, la fel de importante, foarte importante, și am aici o recomandare, Aloe Lips, un balsam de buze micuț, foarte fain, care îți hidratează foarte bine buzele. Îți recomand să-l folosești ca și mască, aș putea să zic, seara înainte de culcare și să lași pe buze și o să vezi că dimineața te vei trezi cu niște buze extrem de catifelate și hidratate, sau pe parcursul zilei, ori de câte ori simți, pentru că e posibil la toamna, iarna, din cauza frigului, vântului, să se crape buzele sau din cauza hidratării necorespunzătoare, insuficiente, la fel să se descoameze acolo buzele, iar el este extraordinar. Bineînțeles că trebuie și hidratare interioară, asta nu este negociabil. Și iată cum am aplicat eu, peste ruj și foarte fain, se vede inclusiv ca un luciu de buze. Ajungem la următorul pas, protecția solară. Am menționat-o, am pomenit-o puțin mai devreme. Dimineața este pasul pe care îl facem obligatoriu în fiecare dimineață, indiferent de anotimp. SPF-ul este cel mai bun anti-aging. De ce zic acest lucru? Și probabil deja știți faptul că razele UV sunt responsabile de peste 80% din îmbătrânirea prematură a pielii. Iar fără protecție, dacă consideri că e prea mult să mai aplici și protecție solară, să știi că toată rutina ta, hai să nu zic că se anulează, dar e aproape ineficient. Chiar dacă tu l-ai curățat, l-ai exfoliat, l-ai tonifiat, l-ai hidratat cu ulei, cu serum, cu cremă, care mai de care, cu ingrediente extraordinare, dacă nu folosești protecția solară, nu e o rutină completă. Pentru că are rolul ei. Are rolul de a te proteja. Și iarăși metaforic, dacă mă duc, hai să ne gândim, avem, și sunt convinsă că fiecare dintre noi are o plantă, minim o plantă acasă. O udăm, avem grijă de ea, o udăm în mod regulat, dar o lăsăm în soare. Ce se întâmplă? Se usucă. Se usucă. Când uităm de ea și vine soarele și direct pe ea, o afectează acolo în mod direct, din păcate ea va avea de suferit. Încă un lucru.
nu vreau să trec peste, e important ca toate produsele pe care le folosim, și cel de curățare, și tonifierea, și hidratarea, și protecția solară, da, să mergem și în zona gâtului, inclusiv în zona pieptului. Să nu uităm acest lucru și, uite, și pe urechi, da? Putem aplica inclusiv creme, dar și protecția solară și în zona urechilor, chiar pe urechi. Deci, indiferent de anotimp, că este iarnă, că nu prea ieși din casă, tu folosește cremă cu factor de protecție și bineînțeles că am o recomandare și aici, Protecting Day Lotion, care este extraordinară în acest sens. E o cremă care pătrunde și ea foarte bine în piele și, dacă ai observat, e din aceeași gamă cu celelalte produse, dar chiar dacă n-ar fi, se potrivesc foarte, foarte bine, așa se contopesc. Așadar, după tot ce am mai auzit acum, vreau să știi că rutina ta contează. Are un rol foarte important în viața ta, în frumusețea ta. Ordinea produselor, ordinea pașilor contează foarte tare. Iar acum, la final, mai vreau să-ți împărtășesc ca un mic ghid de frumusețe, să-l numesc așa. Hai să vedem. Da, ultimul slide pe care ți l-am pregătit și abia aștept să îți împărtășesc și informațiile de aici. Poate deja m-am repetat, am zis câteva tipsuri anterior, dar n-are nimic. Da, câteva lucruri, câteva reguli de aur pentru o piele frumoasă. Mi-am implementat un obicei și să știi că tot ceea ce auzi de la mine sunt lucruri pe care le-am aplicat pe propria mea piele și lucruri care fac parte din rutina mea. Le-am auzit, da, de la alte persoane, le-am învățat, le-am aplicat și le dau mai departe pentru că am văzut ce bine funcționează și ce bine îmi fac. Ei, primul lucru poate părea banal, dar e primul pas de igienă și de protecție, și anume să te speli mereu pe mâini înainte de rutină. Întotdeauna, da? Cu apă și săpun ne spălăm foarte, foarte bine mâinile, astfel încât să eliminăm bacteriile și toate minunățile care se pot ascunde acolo și noi nu vedem cu ochiul liber. Mai apoi, adaptează rutina la tipul tău de ten. Exact cum spuneam, ia legătura cu persoana care ți-a făcut cunoscut acest material și până atunci încearcă să-ți cunoști pielea, să-ți cunoști tipul de ten, să îi oferi mai multă atenție ca să vezi ce îi place, ce nu îi place. Cum spuneam mai devreme, pielea noastră ne vorbește, trebuie doar să fim atente. Respectă regula celor 60 de secunde de la curățare. Masează cleanserul, da, gelul de machiaj, gelul de curățare, cel puțin 1 minut. Astfel, de ce zic acest lucru? Pentru ca ingredientele să aibă timp să dizolve sebumul, impuritățile și celelalte, da, produse pe care le-am avut aplicate, de exemplu, pe parcursul zilei sau a nopții, sau machiajul pe care l-am avut. De aceea nu ne grăbim, da? Încet, cu grijă, pentru că e timpul nostru cu noi însăne. Lasă câteva secunde între aplicări, dar nu foarte mult. Fiecare produs are nevoie de foarte puține secunde, da? 2, 3, 4, 5, să intre în piele. Dacă le grăbești, adică cumva să fii la foc automat, riști cumva să amesteci texturile și să reduci eficiența ingredientelor, nu știu, cântă în gând, numără în gând până la 5, până la 10. Poate faci un exercițiu ușor de inspirație și expirație, da? 2-3, nici nu trebuie 2-3, că dacă ai inspirat timp de 3-4 secunde și ai expirat la fel 3-4 secunde, atât. Și vii cu următorul pas. Mai apoi, ai grijă la cantitățile pe care le aplici, să nu crezi că dacă aplici o cantitate mai mare, da? Dacă pui mai mult produs înseamnă o eficiență mai mare. E doar risipă și cam atât. De iritații nu pot să-ți vorbesc, pentru că produsele noastre sunt sigure în acest sens și nu provoacă iritații, dar ai risipi produsele astea atât de grozave, da? S-ar termina mult mai repede dacă tu ai aplica cantitate mare. Începe cu cantități mici, cât un bob de muștar, cât un bob de mazăre, crema, nu știu, cât o migdală, da? Dacă mai e nevoie, vii și reaplici. Ce te mai încurajez să faci este să schimbi fețele de pernă des, să le speli, da, cât mai des, pentru că ele reprezintă un loc unde bacteriile, rezidurile pot provoca imperfecțiuni și mai ales dacă ai tenul acneic.
Da? Cum este și cazul meu, un ten foarte sensibil. E nevoie să fiu foarte atentă și la 2 zile, nu știu, maxim, în anumite situații la 3 zile să schimb fața de pernă. Mi-am propus și eu, pentru că am auzit, am citit despre acest aspect, să ne achiziționăm o față de pernă din mătase, pentru că este mult mai delicată cu pielea și cu părul nostru. Am menționat la un moment dat că este importantă hidratarea din interior. Folosim produse de calitate cu ingrediente extraordinare, însă ele nu pot compensa lipsa apei din corp. E nevoie să ne hidratăm cu apă, da? Dar în același timp putem veni cu gelul de aloe vera, cu colagenul, da? Cu acele produse pe care le avem, astfel încât să folosim, să aducem în corpul nostru și mai mulți nutrienți și o hidratare și mai mare. Poți să-ți faci o apă infuzată, de exemplu, cu gelul de aloe vera și cu Argi Plus. Și ultimul sfat aici, sau regulă de aur, să-ți asculți pielea în fiecare sezon. Nu doar acum, după ce mă auzi pe mine, să fii mult mai atentă. Nu, observă schimbările. Ai văzut? Faci curat în garderobă, în dressing, la fiecare trecere dintr-un anotimp în celălalt. O adaptezi, nu-i așa? Îți adaptezi acolo ținutele în funcție de anotimp. Ei, același lucru trebuie să-l facem cu tenul nostru. Chiar dacă noi avem impresia că avem tenul normal, e posibil ca vara să devină un ten mixt sau, avându-l mixt pe perioada verii, pe perioada iernii, să devină unul uscat. E nevoie, cum spuneam, de atenție, să fim mult mai atente la noi însene. Acum, pe lista de nu aplica produse pe pielea complet uscată. Serurile și cremele pătrund foarte bine pe pielea ușor umedă. Și la ce zic asta? Când ai folosit tonerul, imediat după 3-4 secunde vii și aplici serul fără să aștepți prea mult. Da? Nu aștepta, și eu am făcut această greșeală până când să aflu de la o cosmeticiană foarte faină că e necesar să aplicăm imediat cât tenul este umed, tocmai ca să mărim eficacitatea ingredientelor din ser și cremă. Nu uita de gât și decolteu, am zis acest lucru, pentru că dacă vom uita de aici în sus, ne vom îngriji, ei, la un moment dat se va vedea diferența, la o anumită vârstă va începe să se vadă diferența. Nu exfolia excesiv, atenție, deci nu în fiecare zi, pentru că riscăm să o dăm în latura cealaltă. Nu frecăm pielea, nu o agresăm, o tapotăm și în momentul în care aplicăm produsele venim cu mișcări ușoare, cu mișcări blânde. Deci nu o agresăm și nici măcar când vrem să, după ce ne-am clătit, de exemplu, de machiant, să nu tragem, da? Chiar dacă folosim, eu îți recomand, mai ales dacă ai tenul sensibil, acneic, dar chiar și așa, pentru o igienă mult mai mare, îți recomand să folosești dischete de unică folosință din bumbac și să tapotezi ușor până când simți că tenul tău este uscat. Nu sări peste crema cu factor de protecție, chiar dacă e norat afară, chiar dacă este iarnă, pentru că razele UV trec printre nori, trec prin geamuri, sunt responsabile de îmbătrânirea pielii. Și nu te culca machiată. Da? Niciodată nu ne culcăm machiate. Chiar dacă avem puțin machiaj la ochi sau nu știu pe unde, nu ne culcăm fără să ne dăm machiajul jos, pentru că pielea are nevoie de curățenie să își poată face regenerarea. Și mi-am dat seama că am omis să punctez acolo, da, machiajul lejer ca și ultim pas, pentru cele care vreți să vă puneți frumusețea mai mult în valoare, da? Frumusețea naturală să o puneți în valoare. Eu folosesc un machiaj lejer cu BB cream și sincer îmi place foarte tare. Mă joc un pic cu culorile de la ochi, da? Pentru că îmi dă mie o stare de bine, însă nu este un pas obligatoriu. Poate folosești un pic de rimel, poate un pic de ruj, poate nu folosești nimic, este perfect în regulă. Dar dacă simți această plăcere, o poți face. Da? E un pas adițional, un pas care poate fi negociat. Ceilalți, și revin asupra lor ca o recapitulare: curățare, exfoliere, tonifiere, hidratare. Și aici la hidratare am vorbit mai mult despre cum stratificăm produsele și să nu uităm de ochi și de buze. Deci și protecția solară, cei 5 pași, primii 5, nu avem voie să îi negociem niciodată. Pe al 6-lea îl poți negocia. Așadar, ce pot să-ți mai spun acum pe final este că rutina aceasta de skincare
Vreau să o simți ca pe un prilej de bucurie. E un ritual al iubirii de sine. Pentru că de fiecare dată când îți atingi fața cu blândețe, când aplici pas cu pas produsele, tu de fapt simți, da? Cum e să meriți timp, să meriți grijă, să te simți frumoasă în pielea ta. Nu e doar despre grija față de piele, e mai mult decât atât. E despre încrederea care crește, da? Despre felul în care ieși în lume, despre energia pe care tu o transmiți și crede-mă, asta se vede, pentru că se reflectă pe chipul tău, în zâmbetul tău, în felul în care te simți în pielea ta. Alege produse care lucrează pentru tine, alege produse care te fac să zâmbești când le aplici, care îți respectă pielea, care îți respectă starea, care îți respectă timpul. Asta înseamnă îngrijire autentică. Fiecare piele are nevoi diferite, iar rutina perfectă e adaptată în funcție de nevoile tale. Așadar, ca să vezi ce produse Forever ți se potrivesc, cum să combini corect serurile, cremele, uleiurile, dacă ai întrebări legate de îngrijirea tenului, îi scrii un mesaj persoanei de la care ai primit acest material. Sunt convinsă că veți găsi împreună soluțiile perfecte pentru ca pielea ta să strălucească. Nu uita că frumusețea este un ritual, nu e un noroc, da? Așa că, dragă femeie, ai grijă de tine, îndrăgostește-te de tine, îndrăgostește de pielea ta și ai grijă cu blândețe în fiecare zi de tine. Prețuiește-te pe tine, prețuiește-ți frumusețea, prețuiește-ți sănătatea. Cu drag de tine, Iasmina.